Pafia, pafia. Nu poți să le ai pe toate într-o viață de câine. Numele meu e stresul, îi sperie pe Nexus. Am venit să-i fac în versus. Nu vă salvează nici popa. Acum începe proba, e jihad în Europa. De ziua lui Dumnezeu o să încep cu zinul meu. E Jaxi Woody the Woodpecker, cel mai mare faker. Mor după Adidas, dar eu sunt Undertaker. Să țineți minte, ăsta ne minte. Acum e selau cine vinde doar povești. Nu știu dacă ești redus la minte, cu Jaxi 15 sau cu Jaxi 20. Ăsta intră live doar când trebuie să încaseze, să se laude de ce a putut să relanseze. Bagi numai vrăjeală despre haine la copii. N-ai tu de-alea scumpe, dar în șifonier ai 10.000. Nu faci stream de plăcere după ce ai strâns o avere și râzi de oamenii care muncesc pe șantiere. Ai relansat CS-ul, ne minți că tu ești topul, dar rangul tău rămâne la eveniment cu cordul. 40 de grade, senzație majoră, nu ca justițiarul, fucking pleb ce fuge după o minoră. Dona, numele meu e stresul, îi sperie pe Nexus. Am venit să-i fac în versus. Nu vă salvează nici popa. Acum începe proba, e jihad în Europa. Numele meu e stresul, îi sperie pe Nexus. Am venit să-i fac în versus. Nu vă salvează nici popa. Acum începe proba, e jihad în Europa. Nu o să fiu așa de rău să mai zic în piesa asta de Zina din Tămădău. A venit de la forum ca să se joace LAN. Miss fata de la țară ne face vudu ca Ian. Young, old, young. De ziua ta, ziua ta, eu îți ofer dragostea. Ferească Dumnezeu să strice grătarul meu, că le dau mare voleu și ajungem la protecție.